Salutare și bine v-am găsit la seria noastră de Agario. Mergem la iarăși. Nu pot să cred. La acest episod vreau să vă mulțumesc pentru că v-ați abonat la canalul meu. Și scuze că n-am mai postat ieri, dar n-am avut timp. De fapt, n-am avut când, pentru că ieri am fost toată ziua plecat. Am venit aseară la 12 și n-am avut chef să filmez, credeți-mă. Am zis să pun astăzi 2 episoade de Agario, pentru că am văzut că vă place și îmi susțineți seria. Vă mulțumesc pentru toate like-urile și pentru că v-ați abonat. N-am putut să mănânc. Deci am crescut puțin mai mari. Avem la scorul 117. Dar de ce sunt eu roz? Îmi place rozul. O jahie cât mine. Deci nu poate să mă mănânce. Apoi a apărut cu numele 150 și 160 acum. Am mâncat pe uja. Asta îmi doream eu de mult, să-l mănânc eu pe el. Dar dacă l-a mâncat altcineva, n-are nimic. Nu fac niciun timp. L-am mâncat. Nu, pe ce-am dat? Am mâncat Sonic. Mai facem tura asta cu Momo. Și ne schimbăm numele în Origin. Luăm curbă. Nu. Am mâncat. Ok. Avem și poză de la Origin. Nu USA. Reclamă proastă. Cred că am filmat deja vreo 1 minut, 2, maxim 3. Aha, încerc să mă mănânci. Am mâncat, dar merge în lag. Și de asta. Când mă joc, când randez ceva pe YouTube, mă mai joc și fac așa scoruri mari. Cel mai mult am făcut 3000, nu jucam off camera. Dar când filmez nu pot deloc. Doar dacă m-ar crește cineva. Doamne! Hai să ne punem și noi numele Doge.
timp. Pentru că poate Doge o să facă timp cu noi. Cine e pe primul loc? Ce? Naiba, tot apar porcării. Cum m-am mâncat? Nu pot să înțeleg. Dar știți, e enervant pentru că vin ăstea mari pe tine. O să pun FIFA, nu o să mai prea pun, cred eu. Pentru că o să aștept FIFA 16. Pentru că 15 e enervant. Am încercat astăzi să filmez FIFA și n-a mers. Doamne, cât lag am. Nu. M-am mâncat. O să mai jucăm încă de 3 ori. Sau 4. Da, încă de 3 ori. Pentru că oamenii sunt nenorociți. Hai să ne punem așa la nimereală. Tusul. Bănuiesc că cu tusul voi ajunge la 50.000. De unde? Ultima oară n-am supraviețuit deloc episodul ăsta. De ce? Nu se mișcă singur. Ultima oară m-am mâncat Messi. Tusul, poate o să postez și eu Team Fortress. Cam asta a fost tot pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, să dați și voi un share pe Facebook. Pa, pa!